Asta mănâncă bani și asta face bani. Bă, nu zic că nu-i frumos, nu zic că nu-i plăcere, dar una e pasiunea și alta e munca, tată. Volkswagen Caddy Maxi. Maxi. Motor de 2.0, dieselache, da, 2.0 TDI, 150 de cai putere de dezvoltă. Frumos, 7 locuri, da? Dimineață, car marfă. După amiază mai faci un transport și transport în lux. Ia uite aici Alcantara cu piele, da? Și seara îți duci familia. Și vezi, pe asta nu e de tăvălit, că asta nu e orice dubă. Pentru că are pachetul Highline, uite un pic ce linii are, uite ce jante are. Da? Nici noi ei să stea în parcare, îți faci treaba cu ea. Ai senzor de parcare, asistență la parcare, da? Adică mașina parchează singură, da? Ai start-stop, încălzire în scaune, ca să nu zici că bă, asta e de muncă, nu e de plăcere, e de tăvăleală, nu! Clima automată, ai navigație cu harta României, dai și dumă Waze-ule, da? Ca Apple CarPlay și Android Auto și ai băgat Waze, ai băgat YouTube. Volanul, fii atent aici, da? Cum știm noi, volanele de Volkswagen, volanele VAG, de fapt, da? Ușor, finuț, frumos. Tragi mai tare de volan la aia de-ți mănâncă banii. Da, bine, la Caddy e normal. An 2018, 220.000 de kilometri, ce vrei. Spațiu de depozitare pe unde nici nu te gândești. Dacă fac un video doar despre asta, în 4 minute nu-l termin. Așa că, dacă ești băiat deștept și te duce mintea, își scoate bănuții imediat. Uite, are și faruri xenon cu lumini de zi-LED. Atenție, pe mașina de muncă, da? Pe dubiță, da? Tu ce alegi? Mașină de plăcere sau mașină de muncă? Pe ambele le găsești la Ultracars Urechești Vrancea sau pe ultracars.ro.